Bine ați venit pe SEOG, comunicate de presă. Astăzi am să fac referire la panoul de administrare, unde aveți posibilitatea adăugării unui comunicat de presă sau modificarea profilului. În primul rând o să fac referire la pagina de profil, în care aveți posibilitate să adăugați datele dumneavoastră de contact, să adăugați un link către pagina noastră web, care este foarte, foarte important pentru promovare, un logo al firmei sau al website-ului dumneavoastră, datele despre rețelele sociale în cazul în care aveți conturi și un bio, o prezentare a firmei sau o prezentare a dumneavoastră. La adăugarea unui comunicat de presă nu este foarte complicat. Noi am pus aici o opțiune de articole premium care vor fi pe prima pagină pentru 2 luni de zile. Costă 20 de euro, plata se poate face și prin PayPal. Va trebui să alegeți categoria principală din care face parte comunicatul noastră de presă și o categorie secundară. La titlul a fost limitat la 60 de caractere, indicat ar fi să puneți până la 55 de caractere, ceva de genul acesta. E foarte bine pentru motoarele de căutare să nu depășești un număr de 55 de caractere. Descrierea sumară a comunicatului de presă, și asta e limitată la 200 de cuvinte, indicat ar fi să puneți între 150 și până la 200 de cuvinte, și să folosiți expresii cheie importante sau cuvinte cheie importante despre comunicatul noastră de presă. Conținutul la fel este limitat la 500 de cuvinte cheie. Aici puteți face o prezentare a unui produs, prezentarea articolului sau website-ului sau prezentarea firmei. Cuvintele cheie separate prin virgulă pot fi cuvinte cheie sau expresii pe care va trebui să le separați prin virgulă. Și o altă opțiune foarte, foarte importantă este salvarea comunicatului. Puteți salva comunicatul și îl puteți finaliza a doua zi sau când aveți dumneavoastră timp liber. După care va trebui să trimiteți comunicatul și în cel mai scurt timp noi vom aproba comunicatul dumneavoastră de presă. Mai există posibilitatea schimbării parolei pe website, vă puteți schimba parola sau să o resetați în cazul în care ați pierdut parola. O altă opțiune foarte avantajoasă este căutarea avansată în website. În cazul în care ați creat un articol și nu mai știți unde este, aici îl puteți căuta după forma de căutare, cum să căutați, după titlu, după conținut, după categorie și așa mai departe. Sunt și opțiuni de dată, după cum vedeți. Bun, cam atât cu prezentarea website-ului. O să revenim cu noi detalii. La revedere!